Băi, ia zi-mă, Dorele, ce părea despre Gianni, mă? Cum e Gianni ca băiat, așa, ca om el? Cum bulangiu? Bă, te bat, nenorocitule. Mă, câți ani are, mă, Gianni? 45. Așa, și ce face el la 45 de ani? Ce face el, mă, la 45? Nu știu. Nu știi? Bă, tu ești o jigodie de om, un nenorocit și un... Ei, și tu ai noroc cu mine, că tu ai un frate mai mare care te cară în cârcă. Avem noroc cârciuma asta, care de bine de rău te mai pun. Mai muți un butoi de bere, mai muți navetele astea, mai șterge praf, mai speri o harbă și atunci mai ai ce să faci. Dar Gianni n-are, mă. El n-are, mă, nici cârciu, n-are niciun frate mai mare să-l care în cârcă. N-are, mă, de niciun... Ască urechile alea mari și ascultă ce zic eu aici. Eu zic ție în felul următor, că el n-are cârciu, mă, el n-are de niciune. Și de asta, uite, el s-a întâlnit cu Marin Prăpăd ăsta. Care Marin Prăpăd, știi tu că e un băiat ca lumea, Da, la mă, locul și da. care muncește. Și fii atent, Marin Prăpăd l-a luat așa ușor și l-a învățat. Fii atent, și-a tăiat bălările alea din curte, și-a vopsit tabla după casă, și-a reparat gardul. Bă, e bine, bă, ce se întâmplă, bă, că Gianni cu munca, el n-avea nicio treabă. Acum Gianni muncește, bă. Eu n-am mai fost la pește, dar nu mai țin minte, bobițe, că mergeam cu Gianni și nu mai vrea să mai meargă, da? Eu la discoteca la Dridu n-am mai fost, dar nu la fel, nu mai țin minte de câte ori n-am fost, că la fel. Când îi ziceam, hai mă, să mergem, dispărea Gianni, mă. Eu la Slobozia să văd un film, da, să agăs niște gagici cu Gianni, n-am mai fost, că nu mai vrea el să meargă. Și eu singur să le înconjur pe toate, nu pot. Deci de când s-am prietenit cu Marina, ăsta stă toată ziua, bea, să umflă cu bere așa,